Salutare băieți, eu sunt Matei și astăzi o să cumpărăm skin-ul nou al lui Jackie. Vedeți aici, am dat și un try. Nu știu, mi se pare decent, dar tot o să-l cumpăr, că mă joc mult cu Jackie și eu pe. Uitați, gen, na. Fața nașpa e că gen nu schimbă nimic, gen altceva la el. Nici ultimata, nici chestii astea. Dar eu o să cumpăr Jackie. Așa, și se numește Construction Jackie. Construction Jackie. O să-i dăm și un solo. Mă apropii și eu de 7000. Să nu mă judecați cu trofeile mele puține, dar nu prea mă joc Fortnite. Fortnite, domne, Brawl Stars. Mă joc doar Fortnite și CS, atât. Că... na. Cred că închis și geamul ăsta. Da. Dum, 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 dum. Avem acolo pe Bia. Ba, Bibi. Nu, e fugi. Acum să și bum. Ale mele. Fugi. Și-ai plecat. Nu m-a nimerit, no! Mama, credeam că nu mă nimerește, mă, că... Nu. What? Hai, să dea cu mine, hai. Nu. Moarte, sora, n-are ce să-mi facă. Hai, Moarte, vină cu. Hai că vine. Cred că stau în mijloc puși. Uite-l mă pe ăsta. Bă, uite-l pe ăsta. Mă omoară. Hai că e Gigi. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Matei, ne vedem data viitoare.